Bună tuturor! Vreți să știți cum a fost ajutat ieduțul de o vulpe, un urs și de un lup? Haideți să vedem! Iedul cu 3 capre. Povestea asta nu s-a întâmplat chiar pe vremea când se potcoveau puricii, ci mult mai aproape, când puricii au devenit tare nesuferiți. Iar eu, copii, vă doresc să n-aveți de-a face cu ei, ci că nu departe de casa caprii cu 3 iezi, își avea casa un ied cu 3 capre. Era un ied ca toți iezii, nici mai mare, nici mai mic, nici mai frumos, nici mai urât. Cum s-ar spune, nici prea, nici foarte. Numai că în loc de o capră avea 3. O capră mamă, o capră mătușă și o capră bunică. Grozav de bine o mai ducea iedul. Ce să vă spun, copii, pe mine de m-ar lăsa să stau măcar o zi în casa aceea, nu mi-ar mai trebui nimic. Măiculiță, ce mai trai! Dimineața nici nu apuca bine iedul să deschidă ochii, că și începea să poruncească. Capră mamă, spune, fiul meu iubit, îmbracă-mă, nu pot singur. Capra mamă nu aștepta să-i se spună de 2 ori. Se apleca să-i caute încălțările sub pat, se urca pe dulap să-i caute nădragii și se băga după sobă să-i caute cămașa. Iedul nu obișnuia, ca voi, să folosească spătarul scaunului, ori cuierul. Își arunca hainele unde nimerea. Capra mamă îi aduna hainele și se năcăja să-l îmbrace. Îi lega și retele, îi trăgea pantalonii și cămașa și, vai, îi aranja și cureaua. Când se vedea îmbrăcat, iedul iarăși poruncea. Mătușă capră, spune, nepățelul meu drag, ospătează-mă, nu pot singur. Mătușa capră se repezea la bucătărie, turna lapte dulce și așeza într-o farfurie mămălicuță caldă. Apoi punea totul pe o tavă și le ducea fuguța la patul iedului. Și rupea mătușa capră din mămălicuță și îndesa în gura iedului. Și ține-i mătușa capră cana la gură să soarbă iedul laptele. Și uite așa, până îi sprăvea iedul toată mămăliga și tot laptele, bai mai aducea mătușa capră și câte o plăcintă, că era mare meșter la copt, iar iedul mare meșter la înghițit. Zburda iedul toată ziulica pe afară, iar seara când se întorcea acasă, se întindea pe pat și poruncea. Capră bunică, spune, nepoțelul meu scump, adoarme-mă, nu pot singur. Cât ai clipi, bunica capră venea lângă ied și se pornea să-i cânte și să-l legene. Nani, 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 coboară somn pe scara nevăzută, nani, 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 și oprește-te somn pe ochii nepoțelului meu, nani, nani, nani. Hei, așa traica al iedului mai zic și eu, să tot trăiești 100 de ani. Dar într-o seară bătu în poartă vecina capră cu 3 iezi. Scumpele mele surate, am venit la voi cu o mare rugăminte. Mâine seară mi se însoară iedul cel mare. Tare aș vrea să le pregătesc un ospăț să-i se ducă vestea. Mă rog, domniilor voastre, fiți bune și poftiți mâine la mine să-mi ajutați la înfășatul sărmăluțelor, la împletitul colacilor, ori la ce mai fi de trebuință. O să vă răsplătesc. Mâine în zor suntem la dumneata, surată. Te-om ajuta cu dragă inimă. A doua zi, cele 3 capre plecară la vecina lor capră cu 3 iezi. Mai târziu se trezi și iedul. După cum era obiceiul, strigă. Capră mamă, îmbracă-mă! Dar nimeni nu veni să-l îmbrace. Atunci începu iedul să se tăvălească prin pat și să urle. Îmbracă-mă, îmbracă-mă, îmbracă-mă! Nu pot singur! Vulpea tocmai trecea pe acolo și, auzind urletele iedului, curioasă din fire, băgă capul pe fereastră ca să afle ce se întâmplă. Nu mai striga atâta, ieduțule, dacă nu poți să te îmbraci singur, aruncă-mi hainele și te îmbrac eu. Bucuros, iedul îi azvârle încălțările și nădragii și cămașa. Una câte una vulpea le prinse, le vârâ într-un sac și pe aici ție drumul. Fugi cu ele să le vândă la târg. Mare amărăciune îl cuprinse pe ied și multe lacrimi grele vărsă, dar tot plângând și văicărindu-se îl apucă foamea. Strigă, mătușă capră, ospătează-mă!
dar nimeni nu veni să-l ospăteze. Mătușa capră, precum se știe, era plecată. Și porni iar iedul să se tăvălească și să urle: ospătează-mă, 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 nu pot singur. Cum țipă el așa, trecu pe acolo ursul. Nu mai striga atâta, ieduțule, mai bine spune-mi unde e mâncarea ca să te ajut eu, te ospătez pe cinste. Iedul îi spuse. Ursul intră în bucătărie și începu să înfulece cât 7. Înfulecă toată mămăliga, sorbi și ultimul strop de lapte, ba de lacom ce era cât pe ce să înghită ceaunul și făcălețul. Apoi ursul plecă fără să-i mai pese de ied. De acum s-a pus iedul și mai tare pe plâns. Și plângi, de răsuna casa de spieretele lui. Toată lumea însă știe că după plâns ți se face somn. Strigă iedul: capră bunică, adoarme-mă! Dar nimeni nu veni să-l adoarmă. Și din nou iedul începu să urle și să se tăvălească. Lupul tocmai ieșise la plimbare. Se afla nu departe și l-auzi pe ied strigând: nu mai striga atâta, iedule, las că vin eu să te adorm, ieduțule. Intră lupul în casă, se așeză lângă ied, legănându-l și cântându-i: nani, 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 nu mai coborî somn, că nu-i nevoie, nani, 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 am să-l mănânc pe iedul cel răsfățat, răzgâiat și alintat, nani, nani, nani. Iedul se înspăimântă. Nici eu nu pot să vă spun de unde mai găsi putere să se smulgă de lângă lup și să-l rupă la fugă încotro vedea cu ochii. Se înapoie acasă gol, flămând și ostenit, abia spre seară. Și cum intră pe ușă zise: capră, mamă, mătușă capră, capră bunică, am să vă povestesc tot ce mi s-a întâmplat, dar mai întâi să-mi caut niște haine ca să mă îmbrac și apoi să mănânc ceva, că tare mi-e foame. Se îmbrăcă iedul, mâncă ce mai găsi prin oale, dar înainte să-și înceapă povestea, a dormit buștean. Dar vouă, copii, nu vie somn? Mie, de ce să vă mint? Cam este. Noapte bună, dragii mei! Dacă ți-a plăcut povestea, nu uita să te abonezi canalului Mama Spune.